mai suport bărbații, nu mai pot. Așa mă uit la bărbați și îmi vine ori să... Cum adică te obligă maică-ta să fii împreună cu el? L-am dat afară din casă, furtună fiind. Mai aveam din când în când one night stand-uri și ne povesteam unul altul despre astea, să ne facem în ciudă. Mi-a luat cadou paste în formă de mătar. Pitline este emisiunea live în care eu joc rolul unui operator call center. În fiecare vineri și sâmbătă de la orele 20 pe canalul meu principal de YouTube, Twitch sau Patreon poți suna să-mi spui problemele tale și eu îți găsesc soluția. Dacă vrei să vezi toate reluările, să susții emisiunea și să primești multe alte beneficii, poți deveni membru pe oricare din linkul de descriere. Sau măcar să dai un subscribe, că nu te costă nimic. Bună seara, cum vă numiți? Dăm tu nume. Claudia. Ok. Măi, uite, mă lupt cu misandria. Ok. E greu. Simt că am devenit echivalentul unui bărbat misogin. Nu mai suport bărbații, nu mai pot. Așa mă uit la bărbați și îmi vine ori să vomit, ori să fac chestii pentru care aș putea intra la bulan, dar mai trist e că și atrasă de, știi, e și boala asta că da. sexuală. Pot înțelege, nu n-am pățit, dar pot înțelege. Nu-ți doresc. Ok. Și da. cum se manifestă misandria? Îmi spune mai mult așa un pic despre asta. Momentan doar în gând și poate în țipat și limbaj licențios. Că încă n-am dat țipatul și limbajul licențios tot în gând? Nu, alea le verbalizez, le dau afară. Da. Poți să-mi expui o situație în care s-a întâmplat asta ca să avem un caz practic? Cu ultimul biped masculin cu care am avut eu treabă, l-am dat afară din casă, pe furtună fiind, și înainte de asta am țipat o oră. În seara asta? Nu. Cum vreau, nu știu, mai... Să zicem o lună, Okay. Dar a fost foarte rău. Și i-am spus că o să-l și sun pe maică sa, eventual, și să-l trimit înapoi la mama lui. Dar ce s-a întâmplat de a ajuns să-l dai afară din casă? Da, deci el este un bărbat din trecutul meu, de acum 5 ani, care acum 5 ani m-a înșelat, în fine. Eu atunci eram cumva îndrăgostită de el, aș fi vrut dar nu s-a putut. Evident. Și ne-am regăsit cumva după 5 ani pentru că m-am plictisit eu la un moment dat și am avut o întâlnire cu el bazată pe singurul lucru bun pe care știe să-l facă în viața asta, cum îl numești tu, dansul mirilor, nu știu cum îi zici. Așa. Am înțeles, da. Așa. Singurul lucru bun pe care știe să-l facă în viața asta, bun. Da, cumva trist, nu? Cei mai proști reușesc să, nu știu, enigmatic chiar. Și după aia m-am prins că it's not worth it, știi? O oră de plăcere pentru 6 de nervi, E totuși o oră, putea să fie mai puțin. Era și mai mult de o oră, dar cu cât era mai mult, cu atât erau mai mulți nervi, era direct proporțional și mă aducea niște limite psihice în care, nu, ajungeam eu la bulan pentru el și nici atâta nu merită, nu e ok. Da. Și, eu i-am zis foarte clar, știi, cumva ce-mi doresc eu de la această interacțiune. Eu am fost foarte sincer, am zis, tu ești așa, eu sunt așa, noi nu ne înțelegem neapărat, dar uite că putem să facem chestia asta, ți se pare ok? Da, bine, super, știi? Și ca urmare să-mi spună că el acum vrea să ieșim la date-uri romantice și să facem chestii și nu știu ce, și mi-a reproșat că eu nu sunt feminină în preajma lui și că nu mă deschid în condițiile în care are inteligența emoțională a unei euglene verzi și nu are nimic în ochi, nu are lumină. Este zero barat, este pământ de flori, ok? N-ai cu cine, domne, n-ai cu cine. Și eu i-am reproșat că nu mă ascultă, ok? I-am spus astăzi, i-am zis astăzi, uite, tu nu mă asculti. Astăzi? Nu, ipotetic, da? Ca să înțelegi un pic gravitatea. Da, mă prefac că sunt acolo. Așa. Și stau pe un scaun și mă uit. Da. Noi ne-am cetat la telefon și cum e scaunul pe care stau? E comod? E în colțul adică voi mă vedeți pe mine, vă văd doar eu, ca să-mi imaginez așa mai bine. Aveam un rând și m-am pierdut acum, mă gândesc la scaune, Bine, nu știu, sunt lângă pat și stau și mă uit, dar și am o lampă din asta lângă mine deasupra mea pe care pot să o mai pornesc când vreau să am un monolog și după opresc din nou. Așa, continuând. Mă dam cu prostul la telefon, spunându-i că
prostule, poți să folosesc prostule, pot. Și am zis, tu nu ai capacitatea de a mă asculta. Eu dacă îți spun ceva, tu nu, pur și simplu trece prin tine. Eu nu am cum să creez nimic, nici măcar o prietenie cu tine, pentru că pur și simplu nu te duce și nu vrei și nu depui efort și ești ceva rău, știi? Nu știu, doar zi a venit la mine și mi-a zis că eu nu sunt feminină și nu știu ce și am zis, bă, mai știi ce am vorbit ieri și ce ți-am reproșat? Și omul s-a uitat la mine și mi-a zis, nu, ce? Adică, înțelegi, eu îți reproșesc că tu nu mă asculti și tu după 24 de ore uiți ce ți-am spus. Și nu a fost prima discuție de genul, că îl știu de 5 ani. Bine, n-am mai vorbit vreo 3, dar still. Și pe lângă alte foarte multe chestii, de exemplu, de ziua mea mi-a luat cadou paste în formă de modular, de penis și atât. And he thought it was funny or something. I don't know. Mi s-a părut disrespectful. Și au fost bune? Sunt eu nebună. Nu, că nu le-am mâncat. I-am spus că nepătise el cu mama lui. Cum poftim? Le-am lăsat acolo, am zis, ierbele le mănânci acum în fața mea, ți se pare amuzant? Mănâncă-le și râd. Nu? Da. Exagerez eu? Da, Claudia, asta nu îmi pare misandria, asta mi se pare a nu fi proastă. Dau un exemplu. Da, mi-ai dat un exemplu, dar eu nu găsesc o misandrie să ai boală pe acest om. Păi nu, că n-am boală numai pe el. Am boală pe 99% din bărbați. Pe mine ai boală? Tu pare ok, dar zic că nu mai pot să... Par ok, dar ce pare că e ne-ok la mine? Nu mai stai, hai să o luăm așa. Nu, spune acum că... Zi, cu ce-am... Vreau să mă explic un pic ca să înțelegi. Deci, după experiențele mele foarte eșuate cu bărbați în viața asta, da? Foarte eșuate, ceva rău. Plus tot ce se întâmplă în ziua de azi, să nu vorbim despre violență, femicide și abuzurile pe care le trăiesc femeile și fiecare femeie pe care o știu, inclusiv eu, au trecut prin măcar un fel de abuz din partea bărbaților, da? Deci asta, evident, se adaugă la poveștile mele cu proști. Pur și simplu, nu am încrederea în niciun bărbat. Nu știu dacă aș mai putea să am încrederea reală într-un bărbat vreodată sau să nu mă uit la un bărbat și să mă gândesc că undeva acolo există un gând rău sau ceva ascuns. Sau singurul bărbat din viața mea în care am încredere și care știu că mă iubește și atât e tatăl meu. Și cumva cred că mult timp de acum încolo doar el o să mai rămână. Știi ce zic? Da, stai că am intrat în sensul giratoriu și am ieșit la a doua. Stai un pic. Deci, eu te înțeleg. Okay. Da, te înțeleg 100%. Nu mi se pare absolut deloc greșit să simți că tu te-ai născut având încredere în toată lumea. Dar încrederea respectivă s-a pierdut de-a lungul timpului din cauza experiențelor pe care le-ai avut. Da? Lucru care mi se pare complet normal. Dacă vezi un câine pe stradă și de fiecare dată când vezi câinele ăla vine spre tine să te muște, la un moment dat o să treci strada când vezi un câine. Da? E normal asta, nu? Da, vezi, problema este când intervine și faptul că tu pe lângă faptul că ai sentimentul ăsta să treci strada, tu vrei și să mângâi câinele, știi? Din contră, eu nu prea am încredere în oameni în general, am fost tot timpul foarte sceptică, dar mi se demonstrează constant și prin experiența mea și prin experiența altor femei că ceva este complet greșit. La, nu știu, 95%. Da, Claudia, dar, ok, am un singur argument pentru tine, momentan. Okay. Și anume, tu crezi că ajută în vreun fel dacă la finalul zilei, deși vezi că o persoană cu care interacționezi este de ultima speță, alegi totuși să ții parte, să reîntorci persoana aia în viața ta ca să ai cu cine să faci dansul mirului? Înțelegi? Păi da, asta a fost un exemplu recent pe care ți l-am dat. Da, e un exemplu, deci înseamnă că mai sunt. Exemple de situații oribile. Exemple de situații. Mai sunt, evident că mai sunt. Printre care unul dintre ele, mi se pare destul de evident că, deși știi că persoana aia este nașpa, tot alegi să ții persoana aia în viața ta pentru ceva. Și să-ți faci nervii aia de care ziceai.
Eu nu cred că asta te ajută în orice fel să treci peste această lipsă de încredere pe care o ai. Pentru că doar te înveți că este ok să continui să ai interacțiuni cu oameni în care n-ai încredere. Eu am văzut-o altfel, am văzut-o în sensul de o relație nu, în general nu cred că există, nu știu, mi se pare foarte greu să ai o relație realmente sănătoasă în ziua de azi și dating-ul din ziua de azi este ceva oribil și am zis și faptul că am fost și foarte straightforward și sinceră cu chestia asta, de eu nu te vreau în viața mea realmente, este un schimb de chestii, dacă ți se pare corect, mie mi se pare corect. Da, mă, Claudia, dar asta e o disonanță, știi? Adică... Cumva, dacă stau să o gândesc bine, am făcut același lucru pe care l-a făcut și el acum, să zicem, 5 ani, doar că el nu a fost sincer legat de chestia asta. Da, mă, dar diferența e că el e prost și tu încerci să nu fii cu un prost. Noi nu putem să ne comportăm ca bărbații, știi, care... Adică eu nu dau vina pe tine că ai făcut ceva greșit față de el. Că sunteți doi adulți, ați consimțit că faceți bonchi, aia e, să fii sănătoși. Eu zic... Am greșit, am făcut ceva greșit. Da, mă, Claudia, ascultă-mă un pic, că tu m-ai sunat pe bine. Claudia, eu înțeleg că n-ați făcut nimic greșit prin a iniția prinderea știucii, dar asta nu te ajută în niciun fel să-ți construiești încrederea înapoi și să afli că există și persoane în care poți să ai încredere. Da? Eu sunt de acord că majoritatea bărbaților și că o mare parte din oameni de asemenea, dar specific dacă vorbim de majoritatea bărbaților, nu este un grup în care ai putea să ai încredere dacă nu ești o persoană de care le-ar fi frică, într-un fel. Adică, nu știu, mă rog, intrăm în altele acum. Dar... Adică frică? Adică eu, spre exemplu, am privilegiul faptului că, indiferent de dacă dau un bărbat vai morții lui, faptul că eu am 1,91 și 110 kg, îl face să se comporte exemplar cu mine din frica că o să pupe betonul dacă face vreun căcat. Din păcate, ăsta este modul în care și eu, dar și, adică nu și eu, în care alți bărbați, spre exemplu, ajung să nu aibă cum să empatizeze cu experiența femeii, pentru că, cu experiența femeilor în general cu bărbații, pentru că văd o versiune a bărbaților care este diferită. Și n-au de unde să știe ce fac oamenii ăia când n-au frica faptului că poate să-și ia un pumn în gură. Ok? Eu ce încerc să zic în legătură cu ce vorbeam înainte este că nu te ajută pe tine niciun fel să îți redobândești încrederea sau să găsești oameni în care poți să ai încredere dacă tot timpul ți-l petreci cu oameni în care nu ai încredere și ți-au demonstrat factual și direct că nu poți să ai încredere în ei, cât doar îți înmulțești experiențele care te fac să crezi că nu poți să ai încredere în nimeni. Și e normal. Da, problema e că am încercat și cu oameni noi, niște experiențe care, la fel, n-au ieșit ok și în același timp mă oftic atât de tare că cumva sunt atâtea situații, cum ai spus-o și tu pe a ta, că probabil singurul moment în care m-a simțit safe e dacă am eu un iubit care are 1,90 și 100 de kg. Lucru care e absolut oribil. Da, dacă sunt în club și doar vreau unul să mă agațe și eu zic nu mulțumesc, acel nu mulțumesc înseamnă de fapt zero, cel ar fi dat deoparte e am iubit, pentru că respectă mai mult pe bărbatul ăla decât pe mine. Da, oribil, și din nou. Cumva nu-mi doresc o relație, poate și din punctul ăsta, pentru că eu nu știu, cumva doresc să demonstrez că pot și fără. Și cred că multe suntem în situația asta în care putem și fără bărbați. Pentru că dacă avem constant nevoie de bărbați, o să acceptăm tot felul de chestii care nu sunt ok, știi? Și ideea de relație și de cunoscut bărbați noi pentru mine este ceva, nu știu, creierul meu o respinge efectiv. Și cred că mi-a fost probabil, de fapt nu probabil, evident că probabil mi-a fost mai ușor să mă duc într-un rău pe care deja îl cunoșteam și pe care cumva știam cum să-l managiuiesc, pentru că am mai trecut o dată prin chestia asta, m-am și hiluit între timp și am fost eu mai, știi? Adică a fost o persoană cu care puteam să am un conflict și să fiu eu poate la final în putere și în câștig, știi? Evident că probabil asta a fost, că te întorci la rău mai comod și poate rău mai mic, că ți se pare că rău nou o să fie mult mai mare și poate tu nu știi cum să managești chestia aia, știi? Da, dar simultan dacă faci asta nu o să poți să găsești niciodată oamenii care într-adevăr sunt ok, care există. Nu-s mulți,
Există. Sper că există. Eu sper. Există. Chiar sper. Adică, Că în același timp e și frică că o să vină, știi, poate, un gând îndepărtat acolo la mine în cap, există că, poate la un moment dat vine omul ăsta, care e foarte ok și pentru tine, dar eu probabil o să fiu atât de fără speranță și fără energie, așa încât o să resping fix în momentul în care ar fi trebuit să las garda jos și să accept că era fix chestia bună, știi? Și aia, cum fac acum? Păi da, dar momentan faptul că te complaci cu acest rău și te complaci să te vezi în continuare cu o persoană care este... A dispărut din viața mea, este... Zic numai ca idee, ca și concept, că nu e ca și cum s-a întâmplat acum ani de zile, știi? Da. Faptul că te complaci să te întorci la rău cel mai mic și să nu îți schimbi modul în care încerci să găsești oameni, să nu încerci să ai mai multe filtre inițial sau să respingi mai devreme dacă este cazul. Dar principal cred că e modul în care ajungi să găsești oamenii respectivi. Nu o să te ajute în niciun fel. Și nu cred că nici ideea asta de independență totală, deși pot să fiu de acord din principiul în care poți să zici, bă, toți bărbații de care am dat până acum au fost oribili, nu mai am energia necesară să pot să cern oamenii ok de oamenii de căcat. Ok, pot să înțeleg asta, dar la finalul zilei tot ai nevoie de comunitate, tot ai nevoie de intimitate, tot ai nevoie de compasiune, tot ai nevoie de ceva. Da, independența asta e foarte toxică, pentru că o duc într-o extremă în care eu nu vreau să mai cer ajutorul nimănui. Vreau să fac eu totul și uneori chiar am nevoie de ajutor, dar nu mai vreau să cer ajutor. Dacă mă simt slabă și simt cumva că iară picând, știi, și nu, fac eu, dar nu pot să le fac. Real vorbind, nu pot să le fac. De acord, și o relație nu este despre a face tu tot sau a face cealaltă persoană tot sau e despre a avea conexiunea cu o persoană și despre a împărți niște lucruri împreună și a se simți foarte bine și drăguț și mai bine decât era înainte. Da, e un plus, nu să doar streseze viața. Nici ajutorul prietenilor mele nu-l mai cer, adică nici femeilor din viața mea nu mai vine să le cer ajutorul, știi? Și în capul meu e fă tu, că trebuie să știi tu, că nu poți să te bazezi pe nimeni, cumva asta e gândul constant, știi? Da. E foarte... Încerc să mă cern și eu pentru că am multe păreri, cred, și din experiența mea de dating ca bărbat, dar nu vreau să dau de asemenea foarte mult din casă, adică mai ales că sunt mai mult niște chestii de vorbit între doi oameni decât de vorbit în fața mai multor oameni când încep eu să șeruiesc, că eu n-am protecția anonimatului cum n-aveți voi. Dar, cum să zic, din păcate, deși este absolut corect și îndreptățit să te simți cum te simți despre bărbați ca și concept, dacă dai de un bărbat care e ok, din toate puncte de vedere raționale, cum ai spune, dar tu, că hai să o frizuiesc altfel, ca să aibă sens. Eu cred că, și am fost frustrat foarte mult timp în legătură cu asta, că faptul că există foarte mulți bărbați oribili în the dating pool și în lume as a whole afectează în principal femeile, evident, dar restul bărbaților, afectează și restul bărbaților care n-au greșit cu nimic la nimeni. Eu am trecut prin multiple experiențe în care mă frustra foarte tare faptul că dating-ul pentru mine devenise un show de circ în care eu inițial, înainte să pot să formez o conexiune cu cineva, mi se dădeau niște cercuri prin care trebuia să sar ca să demonstrez că nu sunt o persoană de căcat. Și asta devine foarte obositor. Să pleci mereu, din nou, nu zic în niciun fel că este la fel de oribil ca experiența unei femei de a da și a încerca să cerni bărbații și să găsești un om care e ok și de a te pune în atât de multe situații care sunt nesigure și oribile. Dar nici să comparăm oricum situațiile. Sunt chestii diferite care... de acord. Dar voiam să zic, adică să nu pară cumva că zic că e mai nașpa experiența, nu știu, nu e. Dar simultan nu e una plăcută.
absolut deloc. Că trebuie să sari prin aceste cercuri, să fii performativ și să te lupți practic cu modul în care inamicii mei ajung să fie faptul că bărbații fac lucruri nasoale față de posibilele viitoare mere partenere pe care eu trebuie să ajut să le managiuiesc și ajunge să fie foarte greu cumva să mă lupt cu faptul că au venit alți oameni înainte și au dat atât de multă lipsă de încredere și au făcut și alte persoane să simtă nevoia să pună atât de multe semne de întrebare și să fie atât de precaute înainte să poată să se lase să aibă orice fel de soi de conexiune. Și cred că ce e asta important este din nou o scurtă pastilă teoretică și mă întorc mai departe la chestia asta pragmatică, în ideea de cum valorile feministe nu impactează doar și mai tare ideea că patriarhatul nu impactează doar experiența femeilor, dar ne impactează și pe noi ca bărbați și impactează pe toată lumea, pentru că ajunge să seteze niște standarde și de asemenea ajunge să ne strice și nouă experiențele care ar putea fi drăguțe doar prin simplu fapt că e sistemul ăsta în care trăim, care ne impune să fim într-un fel și creează atât de multe probleme. Bun. Eu cred că este total îndreptățit să te simți cum te simți la un nivel macro, dar nu la un nivel micro. Pentru că dacă ajungi să tratezi orice persoană care ar putea să fie ok cu atât de multe semne de întrebare și cu atât de multe probleme, s-ar putea să nu mai ajungi să creezi conexiunea aia nici cu persoana aia. Are asta sens? Da, are foarte mult sens. Îți dai seama că practic asta este și frica mea. Problema e că eu văd alți bărbați în relații cu prietene sau cu fete care sunt super ok și cu care pot să comunic. Nu pot să zic că orice bărbat pe care îl văd este oribil. Nu, chiar am cunoscut băieți foarte ok. Dar în același timp când vine vorba să mă pun eu în situația să cunosc un bărbat, ori este ceva foarte red flag din prima și plec, ori dacă mi se pare ok, tocmai ca să nu vin eu cu tot bagajul meu pe care îl recunosc, evident, că sunt niște lucruri care trebuie rezolvate, în primul rând eu cu mine, ca să nu fac rău eu, plec de tot. Adică nici nu vreau să te las să vezi câtă neîncredere am și câte probleme am dacă te simt ok, pur și simplu prefer să nu fac eu ție rău și să fiu eu singură. Știi ce zic? Cumva sunt și empatică în toată situația asta, că nu-mi doresc să dau rău mai departe. Dar simultan gândind într-o relație, bagajul ăsta ar trebui să se împartă, nu-i ca și cum... Cu asta de acord. Acum zic să nu cadă doar pe umerii cuiva. Da, dar trebuie să știu că persoana aia chiar vrea și e willing to, și aia e problema, că nu cred că mai pot să permit unui om să îmi demonstreze că, eu chiar vreau să fiu aici și te plac și hai să încercăm, ăsta e bagajul meu, ăsta e bagajul tău. Hai să vedem cum facem bagajul ăsta comun împreună, știi? Pur și simplu în situația nu mai îmi dau eu mie voie, chiar dacă s-ar întâmpla. Dar eu cred că trebuie să-ți dai voie, că dacă omul ăla e în continuare acolo înseamnă, adică suntem totuși adulți și suntem, dar înțelegi ce zic. Da. Suntem totuși adulți și cred că are mult mai mult, sau cel puțin eu așa funcționez, pe dogma în care, dacă eu nu-ți spun că e ceva greșit, poți să îți asum faptul că e ok. Că dacă stăm acum să ne întrebăm la fiecare lucru mic dacă e ok sau dacă nu e ok, o să stăm să ne întrebăm toată ziua și nu o să mai facem nimic. Da, am trecut prin niște povestioare, povești cu experiențe cu bărbați care au prezentat totul atât de minunat, care mi-au înțeles vulnerabilitățile, nu pentru că erau inteligenți și buni intenționați, nu, erau doar narcisiști și probabil inteligenți. Și tot timpul mă trezeam în această iluzie minunată, dar era exact ce îmi doream, ca după aia totul să se dărâme și să rămân cu nimic. Și am trăit chestia asta de repetate ori. De aia zic că când e foarte bine, simt că ceva o să fie foarte rău. Pentru că mi s-a tot demonstrat chestia asta. Și nu doar în relații cu bărbații, și în relații de prietenie și în alte lucruri. Tot timpul e with a twist. Tot timpul. Da, dar știi că asta nu ajută mai departe să găsești conexiunile reale care nu te fac să simți asta de fapt.
normal, absolut deloc. Adică dacă nu rezolv chestia asta, pot să fiu single, liniștită pentru că I deserve it. Că, și pe asta poți să rezolvi doar având experiențele alea în care ai încredere, știi? Știu, dar te gândești la suferința care vine la pachet cu chestia aia, știi? Și dacă aia ești cinică, dar poate să fie suferință sau poate să fie foarte bine. Înțeleg că e complicat, dar știi, chiar astea nu pot să fie deconstruite decât cu experiențe care chiar sunt pozitive și care chiar îți demonstrează că nu e așa mereu, știi? Și în alea poți să intri doar dacă vii fără, adică în care ești aware inclusiv de modul în care îți schimbi comportamentul din cauza bagajului cumva pe care l-ai și poți să o faci în așa fel că nu-ți spune nimeni să nu-ți mai activezi niciun fel de semnal cât să nu fii safe, dar să știi că dacă încă rămâi acolo, înseamnă că poți să pui semnalele la o parte și să tratezi persoana aia ca o persoană lângă care ai vrea să fii și dacă simți că n-ai vrea să fii, înțeleg, să pleci, dar după intri în acest ciclu în care dacă ți activează mereu semnalul, îți vine mereu să pleci și nu mai ajungi să simți nimic față de nimeni. Înțeleg și asta. Nu știu, nu cred că putem să rezolvăm într-un apel. Da, vreau să mai zic că, foarte pe scurt, că mai ciudat a fost, at some point, am intrat într-o chestie care era foarte sănătoasă în teorie, la bază și eram foarte respectată și tot. Și am zis, uite, asta e, dar nu era chimia acolo, nu știu cum să-ți explic, nu, era doar teoretic bine. Practic, nu simțeam că lipsește ceva și am plecat din chestia aia foarte ok, adică nu, doar că atât de supărat am fost pe mine în momentul ăla că, uite, ai dat de ceva safe, dar nu ți-a plăcut ție, că nu simțeai, nu era spark-ul ăla. Acum, am trecut pe și mi-am dat seama că de fapt erau și acolo niște lucruri care nu erau ok. Da, evident, să n-ai încredere în conceptul de spark. Să nu ai încredere în conceptul de spark, să n-ai încredere în faptul că dacă ceva este teoretic ok și nu... Astea sunt lucruri care în relații normale și în relații sănătoase se construiesc. Adică eu am această credință care poate să fie, nu știu, un pic controversată, că toată ideea asta de spark și toată ideea asta de chimie vine mereu din ceva negativ, nu din ceva pozitiv, știi? Și că real, ok, hai că nu mă arunc atât de tare totuși, dar specific cuvântul spark, nu chimie, specific cuvântul spark, vine din acel du-te-vine, vine dintr-un sentiment de frică, vine dintr-un sentiment nu știu, e complicat acolo. Iartă-mă un pic, cred că m-am exprimat eu greșit cu spark. Nu înțeleg chestia de spark și du-te vină, flutura și stomac. Nu asta voiam să zic. Era mai mult ca un cel mai bun prieten, dacă are sens. Nu simțeam neapărat o atracție fizică față de el. Nu simțeam o atracție un pic mai mult decât, știi? Doar știam că sunt respectată. Și aia e atât de cu du-te vină, Claudia. Adică... Da, nu știu, am pățit pe pielea mea, am pățit un ciclu, spre exemplu, de a simți atracție fizică pentru cineva din prima, după care atracția fizică se duce, după care reîncepe și ajunge să fie mai puternică din faptul că atracția fizică vine din conexiune emoțională, nu din ceva pur și simplu chimic, știi? Sunt două chestii diferite, mi se pare că odată ce am experimentat cum se simte atracția fizică care pornește din conexiune emoțională, înțeleg perfect care e diferența dintre cum se simte o relație sănătoasă și organică și cum se simte una care e bazat pe the thrill, e bazat pe ce vedem în cultură pop, e bazat pe unattainable, e bazat pe toate sentimentele astea care nu vin din conexiune, care vin din alte lucruri, care nu te ajută real să formezi o conexiune. Da, bine, era și o relație în care, uite, de exemplu, eu trebuia să cerșesc un compliment, da, la modul să mă rog să primesc Intrăm în alte chestii, Claudia. Intrăm în alte chestii. Dar încerc să zic că era un respect de bază. Înțeleg, dar nu era mai mult de atât. Era o prietenie, basically. Da. Ce încerc să zic e că asta e și în mintea privitorului. Asta cu ce e o prietenie, cu ce e o chimie, cu ce e un spark, cu unde e atracție, cu unde nu e. Și uneori poate ajută să ai puțin răbdare cu tine ca să vezi real, să-ți observi. Nu spune nimeni să faci ceva care e împotriva sentimentelor tale. Dar uneori și alea sunt înșelătoare.
Și cu asta o să cerci un calificativ, te rog, Claudia. O să fie 5, mulțumesc mult. Și eu mulțumesc. Și spor. Da. Bună seara. Bună seara, cum vorbiți? Dăm te rog tu un nume. Numele tău în această seară va fi Euclenția. Euclenția, vai, super. Aveam o poveste cu numele ăsta la un moment dat, nu contează, nu de șansă să sunați. Continuând. Euclenția, cu ce te pot ajuta în această seară? Deci, o să încep cu puțin context, pentru că știu că nu-ți place să pui tu povești cap la cap. Eu sunt la facultate în Olanda și am sunat în seara asta pentru că am probleme cu un handrelău. Ca și orice altă studentă româncă plecată la facultate, am probleme cu niște handrelei tăi. Și aș putea spune, pot să ghicesc că handrelăul respectiv este totuși român, deși ești în Olanda? Nu este român. E top 1% povești înseamnă. 99% din povești, super. Și cu oameni care pleacă în diaspora, tot cu român, nu știu cum se întâmplă. Peste tot suntem. Crede-mă, e foarte ușor, ne găsim peste tot, am foarte mulți prieteni români. Dânsul este olandez? Nu este olandez, este din țara de lângă, cu o istorie tumultoasă în al doilea război mondial. Aha, da. Belgia. Da. Sigur, nu. Este chiar din Germania. Și pentru ca să fie mai ușoară povestea, să-i spunem Marius. De acum, Marius din Germania, da? Ok. Bun. Eu și Marius din Germania locuiam în anul întâi în același cămin, practic. Deși nu sunt cămine, era un fel de cămin, student housing, eram vecini. Ok. Și aveam un grup foarte, foarte șmecher la noi în cămin, ne întâlneam, totul era fain, la început chiar eram prieteni, până în februarie. Ok. Când Marius a decis că e momentul să-și cumpere o mașină, l-am întrebat ce mașină e, a spus că e culoarea verde, mie îmi place culoarea verde și am zis în glumă, hai, fă o tură cu mașina. M-a dus într-o tură cu mașina, totul fain frumos, trebuia să dureze jumătate de oră, a durat cam 6 ore această plimbare a noastră și de atunci am început să vorbesc cu Marius, să ne vedem în fiecare zi, să mergem împreună la facultate, să facem de mâncare împreună, să mergem la cumpărături împreună, să avem o tradiție, să ne plimbăm la 6 dimineața împreună pe plajă și totul era superb, știi, totul era foarte frumos. Ok. Și, mă rog, tot felul de lucruri drăguțe, cum ar fi să ne uităm la filme Disney, cuddling în pat împreună, să facem banana bread ascultând muzică jazz. Ca prieteni sau ca mai mult de prieteni? Ca prieteni, pentru că după câteva luni de acțiuni de tipul ăsta, Marius a decis să spună și mă bucur că suntem doar prieteni și nu este absolut nimic romantic între noi. La care eu nu știu cum să răspund la statement-ul ăsta. Pentru că tu voiai să fie ceva romantic. Păi, da, nu știu, adică dacă duci flori unei fete și îi dai trec la ciclul menstrual ca să-i dai ciocolată și stai cu ea în pat. Deci tu vrei să-mi spui că voi erați doar prieteni, dar știa când ai faza luteală? Da. Ok, continuând. Ne întrebau alți oameni prin facultate sau colegi de-ai mei sau colegi de-ai lui de cât timp suntem împreună și vai ce drăguți sunteți și să vă țină și tot felul de chestii de genul ăsta. Ok. El are așa o boală de asta de orice vestic privilegiat, să meargă în tot felul de călătorii, că are chef. Tu ai spus că are o mașină verde. Poți să întreb cât de scumpă este mașina verde? El a luat la un bargain foarte bun, cred că îmi spusese că o scos-o sub 10.000 și cu toate reparațiile tot. Ok, nu e atât de rău atunci. No. He's not that rich. Dar bani de motorină are să te plimbe 6 ore. Bani de motorină avea, da, normal. Așa, continuând. Și bani de excursii, în modul în care am stabilit o tradiție, care pe unde merge ne trimitem vederi și scrisori unul la altul. Dar eram doar prieteni. Dar Marius ăsta avea și alte prietene cu care interacționa la fel? Eu și Marius mai aveam din când în când one night stand-uri și ne povesteam unul altul despre astea, cumva să ne facem în ciudă. Eu la un moment dat m-am combinat cu un compatriot de-al lui și el la un moment dat s-a combinat cu o tipă care e la aceeași facultate ca mine. Nu în aceeași universitate, dar studiază același lucru. Voi aveați one night stand-uri cu alte persoane și vă povesteați sau aveați one night stand-uri și unii cu alții? Nu, unii cu alții nu niciodată. By the way, toată chestia s-a ținut din februarie până în iunie, nu ne-am sărutat nici măcar o dată. Ok, asta mi-era confuz. Eu credeam că voi erați prieteni, dar mai făceați chestii, dar vorbeați despre cum făceați chestii și cu alte persoane. Nu, nici măcar n-am făcut vreodată chestii, dar au spus foarte multe chestii questionable, de exemplu. De ziua mea
înainte de ziua mea, au spus că da, eu nu o să beau tare la ziua ta, că știu că sigur se întâmplă ceva între noi și n-ar fi corect față de tine. Și dădea tot fel de bombe din astea. Ok. Ok. La un moment dat au adus discuția că, bă, auzi, eu cred că ție-ți cam place de mine. Și am zis, crezi, gen, crezi? Și a fost o discuție de genul că știi că noi n-am putea fi împreună. El era foarte vizionar, așa, foarte idealist. Spunea tot felul de Ce înseamnă asta? Că băga în cripto? Cum adică era vizionar idealist? I mean, băga și în cripto, era la business. Evident. Dar nu asta, normal, evident. Dar nu asta era ideea. Ideea e că vorbea așa de parcă era în linii de film. Omul credea că toată viața lui e un film. Genul ăla de persoană care are main character syndrome. Ok. Da, și la un moment dat am vorbit despre chestia asta și am decis să rămânem doar prieteni, doar că au continuat. Îmi dădea și one-liner-ul de genul, nu știu de ce ne comportăm de parcă suntem împreună când eu nu vreau să fiu împreună, dar ne-am potrivit parcă așa de bine. Man, mă rog, a fost un torment emoțional. Și adică eu toate mix signalul din lume și că da și că nu, simultan, în același timp. Da. Ok. Da, exact. Și tot a culminat de ziua mea, când era petrecerea Paranghelie. În iunie. Gemeni? 12 iunie sunt gemeni, dar și ziua lui e în 13 iunie. Ziua lui e în 13 iunie se vede. Și e gemeni. Da, comportament de gemeni la amândoi. Pe bune. Da, și de ziua mea... Da, e totul clar acum, nici nu cred că trebuie să mai continui, cred că am înțeles tot. La petrecerea de ziua mea, practic m-a luat afară să vorbim în mijlocul petrecerii și m-a ținut la discuții aproximativ jumătate de oră în care ne-am și certat și în care am și început să plâng la un moment dat pentru că era extraordinar de greu emoțional pentru mine să port discuția cu el. Practic, m-a făcut să recunosc, m-a făcut să spun cuvântul cu L în limba engleză, cuvântul cu I în limba română. M-a făcut să-mi confesez adâncimea sentimentelor mele pentru el. Mi-ai răpit oportunitatea să fac o glumă lingvistică. Deci te-a pus să confesezi că îl iubești? Da. Și tu îl iubeai? Da. Euclenția, ești ok? I've had worse, if you can imagine. Cum? Tu în ce condiții spui că iubești pe cineva, Euclenția? Deci ar ținea felul ăsta cel puțin 3 ore ca să pot să-ți explic că era chiar pe bune și nu eram doar dusă cu capul. I really did. Nu, da, vreau să înțeleg ce te face să te simți că iubești un om. Așa, pe scurt. Acum scuză-mă și pe mine că-s curios. Aveam o conexiune foarte, foarte aparte. Nu aș putea să spun. Era diferit, n-aș putea eu să înțeleg. Nu, ai putea să înțelegi. Cred că toată lumea are o chestie de genul ăsta la un moment dat în viață. Cred că e o chestie extraordinar de relatabilă prin care trece toată lumea. Păi cum poți să ajungi să spui te iubesc? Păi eram destul de multe tipuri de alcool down și... Adică tu ai fi spus asta și trează sau doar beată? I-am spus asta și trează după aia, la un moment dat. Atunci, cum vine argumentul că erau prea multe chestii? Când deja era pasărea afară din cuib, ok? Când era muța afară din sac, i-am mai spus încă o dată când m-a luat, când eram sober, să vorbim concret despre ce s-a întâmplat. Păi ce te face să spui că îl iubești? Asta este o întrebare foarte bună. Toate momentele adunate, tot timpul pe care l-am petrecut împreună, toate conversațiile pe care le-am avut, toate momentele drăguțe, toată afecțiunea pe care mi-a arătat-o, toate gesturile micuțe pe care le-a făcut pentru mine. Love language-ul meu este quality time. Și, ok, eu înțeleg eu, Clenția, dar că la finalul zilei tu faci chestiile astea, sigur, și tu le simți așa, și după care vine la tine și zice, auzi? Da, tu știi că noi n-am putea să fim niciodată împreună. Dar de fapt ne-am potrivit, dar nu. Cum poți, adică cum ai cum să zici în situația aia că îl iubești? Da, foarte bună întrebare, nu știu. Aici este problema la mine. Continuând. Continuând, în seara aia a fost un moment foarte... E pe la Fleabag, ai văzut Fleabag? Nu, dar știu ce se întâmplă. Da, exact faza din, pentru cei care se uită în chat, exact faza din Fleabag cu în stația de tramvai de la sfârșit cu I'd love you, it will pass. Exact cam o chestie de genul ăsta s-a întâmplat. Și când i-am spus că de ce m-ai făcut să am conversația asta fix de ziua mea, el a zis, păi e după 12, e ziua mea de fapt. That was a kicker. That had a little kick to it. Doamne, cât de mi se strepelește pielea de cringe. Da, nu, neironic. Pentru că încerc să-mi imaginez și el spunând asta într-o engleză de neamț, știi? Nu, are accent australian. N-are accent de neamț.
That's a whole different story. That's a whole different story. Dar, da, în fine, mă rog. Da, înseamnă că bunicii lui n-au făcut lucruri bune în al doilea război mondial. Da, nu cred că au făcut lucruri foarte bune. Da, având în bunicii vedere lui, că are accent australian, dai neamț. Little shocker for you. Cred că, mă rog, continuând. Anyway, după toată faza aia, următoarea zi, m-am trezit dimineață. Eu nu mi-aduceam aminte foarte multe lucruri, mi-aduceam foarte fragmentat aminte. Toată lumea a fost foarte bine în seara aia. A fost o petrecere reușită. Și vine la un moment dat, eu stăteam la parter, îmi bate în geam, deschid geamul și îmi spune Good morning sunshine, la care răspund, lasă-mă în pace, te rog frumos, cred că e destul de seară. Și el a înțeles română? Înțelegea, cred că dacă le înjuram bine în română, că înjuram destul de mult în română, așa că cred că dacă le înjuram s-ar fi prins. Da. Dar ideea e că după ce am stat și am explicat că eu nu mi-aduc aminte de conversația de aseară, gen complet tot ce s-a vorbit, el a rămas foarte șocat, a zis că îi pare rău, mi-a dat un rezumat la ce s-a întâmplat, mi-am adus aminte ce s-a întâmplat și eram, da, ok, bine, cred că este momentul să mă lași în pace. La care el a zis, păi, da, eu am să merg cu mașina weekendul ăsta în Franța, vrei să vii cu mine? Așa, și cum a fost în Franța? Nu am mers în Franța. Mă așteptam să fi mers. I decided to respect myself for once. Și am spus, lasă-mă în pace. N-are cum. Da, nu, I put my foot down și am zis, știi ce, lasă-mă în pace. Și nu m-am dus în Franța. Mă rog, a mai fost o săptămână în care am stat și am mai vorbit și am mai lăsat niște chestii, să zicem, relativ încheiate. După care el a plecat peste vară, eu am rămas în Olanda peste vară, că munca. Și ne-am mutat amândoi din căminul ăla, fiecare stăm la casa noastră acum, nu știu unde stă, nu știu ce face, nu știu nimic. Nu știu când s-a întors la facultate, că el a venit mai târziu decât a început, la noi începe anul, la 1 septembrie. Și el a venit undeva pe la jumătatea lui septembrie și știu chestia asta, pentru că una dintre cele mai bune prietene mele este în grupă cu el. Așa că aveam Intel, la care el merge la prietena asta mea bună și întreabă, hei, ce mai face Daria? Tocmai mi-am dat da, prietena ta, Daria. Era curios ce mai face prietena ta, Daria, dragă Euclenția. You know what? At this point, toată lumea care mă cunoaște povestea asta. It doesn't even matter. Deci poți să tai Euclenția să trec Daria? Pot, da, am schimbat. I doxed myself. Mulțumesc pentru actualizarea datelor. Așa, continuăm. Cu plăcere. Da. După care se duce la toți prietenii mei prin facultate, se duce efectiv și eu nu eram la facultate în ziua aia, se duce și mi-a găsit toți prietenii prin facultate. Eu am întrebat pe toți dacă sunt la cursuri, unde sunt, ce mai fac, dacă sunt bine și cum ar putea să dea de mine. Mind you, noi n-am vorbit 3 luni de zile, pentru că we went completely no contact. Din ziua în care au plecat, i-am spus no contact. Niciun mesaj, niciun apel, niciun hai să ne vedem, nimic. Nu ne-am nici văzut. Așa că am început să întreb prietenii cum poate să dea de mine. În condiție care nici măcar i-am dat bloc sau ceva, putea doar să-mi scrie. Doar nu voia el să-mi scrie primul mesaj. Așa de avea filmul lui. Să aflu eu, avea hazul lui. Să aflu că este înapoi. Exact, să aflu eu că este înapoi, să mă duc să-l caut. Și eu n-am făcut chestia asta. Dar recent, acum câteva zile, am primit un mesaj de la el în care îmi spune, hei, ai vrea să petreci niște ore într-o companie bună? Are o ofertă de angajare sau ți-a angajat la o companie care plătește bine și vrea să-ți pună și ție o pilă la HR? Dar fi măcar cazul, honestly, că chiria plătită, nici măcar. Da. Dar da, și acum întrebarea mea este, ce să fac? Să mă duc să mă văd cu el, să văd ce are de zis sau nu? Păi, hai să o zicem, eu răspunsul poți să-l scriu și pe hârtie dacă vrei de dinainte. Dar îți mai pun niște întrebări. Ok. De ce te-ai duce? Pentru că sunt foarte curioasă de ce mă caut. El e de mai bine de o lună deja în țară, dar de ce mă caută acum? Ce vrea să-mi spună? De ce mă mai disturbă fața? Tu mai simți ceva pentru el? Eu toată vara am fost și la terapie și nu doar din cauza lui alte chestii, dar s-au adunat o grămadă de chestii. Terapeuta m-a întrebat dacă este de altă orientare sexuală, pentru că nu înțelege cum ai putea să faci așa ceva. That was pretty funny. Dar toată vara asta am încercat să fac, să trec peste el, nu să-mi reprim sentimentele, să le accept, să le las să treacă într-un mod sănătos. Se vede că ai fost la terapie, da, sfaturi bune. Da, mulțumesc. Așa. Mulțumesc. Și ți-a ieșit? Eu aș zice că da, dar asta mă ajută foarte mult faptul că nu mai există proximitatea care exista dinainte, nu mai există contactul, nu mai văd, nu mai stau cu el, nu mai vorbesc cu el și asta mă ajută foarte mult. Contactul și înainte era ca la o solență, adică nu prea prindea.
știi? Acum, știi, contactul era acolo, dar nu însemna că pornea și motorul, înțelegi? Da. Da. Daria, situația este destul de simplă. Și anume, răspunsul este nu. Răspunsul este nu. Nu te duci să te vezi cu dânsul. De ce? Pentru că, acum nu vreau să mă arunc și eu în cuvinte grele, să zic cuvântul cu M. Așa. Da. Dar ideea generală ar fi că tot acest... ție nu-ți place de el, ție îți place acest cald rece pe care ți-l dă. Înțelegi? Ție îți place faptul că... Și eu nu știu dacă știa, nu știu dacă îl duce capul să știe asta, dar eu cred că îl duce să simtă asta. Faptul că îți dă aceste calde și aceste reci și că asta îl face pe el să se simtă bine și cumva te face pe tine să deprinzi niște chestii. Este uman. Ca în momentul în care cineva îți dă și după care ți ia, sau cineva îți dă și după îți dă mai puțin, până când trebuie să lupți tu un pic și atunci îți dă un pic mai mult și după care iar îți dă mai puțin, să devii dependentă de ciclul ăla. Dar tu n-ai nicio treabă cu el. Până la finalul zilei, toate sunt niște chestii de percepție din partea ta. Pe când o conexiune nu se întâmplă doar la tine în cap, se întâmplă între doi oameni. Știi? That's fair. Da. Dar în același timp intervine problema că o să stau și o să mă gândesc de ce m-a căutat și a vrut să-mi zică... Îți zic eu de ce te-a căutat. Și e foarte simplu și tragi linia aici. Îți zic eu. Te-a căutat fix ca să te gândești. Te-a căutat fix ca să te gândești și ca să mergi, ca să poată să-ți dea o caldă, ca după care să-ți mai dea reci. De asta te-a căutat. Și dacă o gândești așa, și dacă te gândești că singurul motiv e că voia să-ți dea o caldă, poți să n-accepti calda respectivă. That's really fair, that's really fair. Mai ales că e destul de rece afară. Plus că, știi, există alți oameni care nu-ți dau calde și reci. Acum, există posibilitatea de-a întregul să te mai gândești la el mult timp în continuare. Să nu treci peste cu totul. Și asta e complet normal. Pentru că tu nu te gândești la el, tu te gândești la ciclul ăla de cald-rece. De fiecare dată când te gândești înapoi la situație, te gândești că te gândești la ciclu, nu la el. Da? Și cum el îți monitoriza ție ciclul, îți monitorizezi și tu singură ciclul ăsta, înțelegi? Foarte fair, clocked me. Bun. Foarte fair. Da. Și du-te, interacționează cu alte persoane, vezi că există oameni și întregi, luptă-te cu abilitatea de a te conecta cu oamenii respectivi, pentru că e mult mai greu să te conectezi când cineva nu-ți dă calderești după ce te-ai obișnuit cu asta, dar înțelege că aia e conexiunea adevărată, nu ce s-a întâmplat cu acest om cu care nici măcar n-ai avut nimic. Bun. Puternic răspuns. Un calificativ, te rog frumos, Daria. 5 din 5 plus încă un punct pentru cravată. Mulțumesc foarte mult și o seară bună. Cu plăcere. La revedere. La fel. Alo, bună seara, Pitline. Bună seara. Bună seara, cum vă numiți? Otilia, cu ce te pot ajuta? Păi, nu știu dacă asta este o problemă foarte mare sau nu, dar vreau să o împărtășesc cu tine și să-mi dai o mică părere. Ok, te ascult. Deci, sunt împreună cu un băiat aproape de o lună și ceva. Dar este o mică obligație. Și anume? Că mă obligă mama să fiu cu el împreună. Asta sună chiar ca o enigmă. Da. Și eu, înainte să vorbesc cu el, am avut mai multe tangențe cu colegul meu de bancă. Ok. Foarte multe tangențe. Sunt clasa 12 și de vreo 2 ani și ceva, să zic, că sunt tangențele astea. Am vorbit, n-am mai vorbit, am vorbit, n-am mai vorbit. Bun, Otilia, hai să luăm câțiva pași în spate. Cum adică te obligă maică ta să fii împreună cu el? Zice că aș putea să am un viitor foarte bun cu el. De ce? Că are bani. Adică părinții lui au bani. Nu, el muncește, adică are proprii lui bani. Ce muncește în clasa 12, dacă poți să-mi permiți? Păi nu băiatul de la mine din clasă, iubitul meu. Câți ani are iubitul tău? 22. Da. Și în ce context l-ai întâlnit? Păi stă gen aproape de mine. Suntem ca un fel de vecini. Și părinții îl cunosc, părinții lui mă cunosc. Și cum ai ajuns să fii în contextul în care ești împreună cu el? Gen, cum s-a ajuns până acolo? Păi, în mare parte am ieșit cu același grup de prieteni și
într-un fel sau altul, a început să-mi dea mesaje, am răspuns, după aia am spus mamei, mama foarte fericită, era entuziasmată că vorbesc cu el. Și m-am mânat, hai, vorbește cu el, bagă-te împreună cu el, că e bine, că o să fie bine, o să vezi. Dar problema e că nu prea am sentimente pentru el. De ce ai acceptat să fii împreună cu el? M-am gândit că poate o fac pe mama fericită, nu știu, adică nu... Sunt o persoană de nu vrea să facă din cealaltă persoană supărată sau tristă să fie din cauza mea, știi, înțelegi? Dar e relația ta, nu? Da. Cum o numești o relație? În ce sens? Nu știu, să fie reciproc de la amândoi sentimentele. Cum arată relația voastră? Povestește-mi un pic care interacțiune între voi. Cu ce vă ocupați? Ce faceți? etc. în această lună și ceva? Păi, ieșim prin oraș, ne plimbăm, stăm, vorbim, din astea mare parte. Ok. Dar a fost o mică problemă și ceea ce m-a și îndepărtat foarte tare de el a fost că mama mea m-a îndemnat să plecăm într-o excursie amândoi. Și eu, în prima fază n-am vrut și până la urmă am spus, uite așa, să plecăm undeva, o noapte, nu știu ce, nu știu cum. Am ajuns în locația respectivă, foarte frumos, liniște, pădure, toate astea. Și până a venit seara, s-a încercat o dulce dragoste, n-a funcționat și de acolo... Cum adică n-a funcționat? Nu știu, mi s-a cam tăiat. Ok, dar voi ați mai făcut dulce dragoste? Nu. Ok. Nu. Așa că mama ta a împins ca să mergeți într-o excursie împreună ca să se întâmple asta. Da, fix asta. Bă, ce boală de mamă poți să ai. Ea zice că să fie totul bine pe viitor pentru mine, că el are bani, că poate să mă întrețină, nu știu, din astea. Dar mie mi se pare că o relație adevărată se construiește gen să facem amândoi. În mod evident! Da, 100%! Adică, uite, am spus treaba asta și a spus că cum adică să faceți amândoi, să clădiți amândoi? Mie nu mi se pare normal. Adică, dar ce contează ce crede maică ta? Adevărat și asta. Nu trebuie să ieși cu el, nu trebuie să interacționezi cu el, indiferent ce fac sau vor sau ce dreg părinții tăi. Nu trebuie. Da, adevărat și asta. Nu că e adevărat, e 100% adevărat. Mă gândeam că poate contează și părerea ei. Nu! Adică contează părerea ei, sigur, în sensul în care ajută mereu să iei opinia unui adult, dar în primul rând, asta nu e comportament de adult, al doilea nu contează, în acest caz specific, nu contează opinia ei absolut deloc. Absolut deloc. Da. Ok, am înțeles. Și problema cu colegul de bancă? Foarte simplu. Primul pas este să te asiguri că poți să ieși din acea relație și să nu rămâi acolo, pentru că nu, în primul rând, nu asta vrei, ok? Și ăsta ar trebui să fie singurul argument. Nu vrei, punct. Da. Atât, nu trebuie să mai este o discuție după. Și mai departe te decizi tu cu cine vrei să ieși sau cu cine vrei să fii și să descoperi organic ce înseamnă conexiunea sau îndrăgostitul sau relația pentru tine. Și colega mea cea mai bună este împotriva colegului de bancă. Ok. Și zice că nu e ok, că te-a lăsat, adică au fost 3 șanse și el se gândește că poate a 4-a oară e cu noroc, adică mie chiar îmi place de el toate punctele de vedere. Și ea spune că nu e ok, că te-a lăsat, că după s-a întors și... Stai, cine spune asta? Colega, prietena mea cea mai bună. Ok. Deci ce s-a întâmplat a fost că au fost mai multe încercări să vă combinați într-un fel sau ce mai exact? Da. Și de ce n-au funcționat? Păi primele 2 dăți a fost că nu a vrut niciunul. Adică am vorbit, am lăsat o baltă, am vorbit iar și am lăsat o baltă. Ok. Și a 3-a oară a fost pentru că eu am pus foarte mult sentiment, adică mă îndrăgostisem lulea de el și el a zis că nu știe sigur dacă vrea o relație sau nu vrea o relație. Ok. Și acum s-a reîntors și a zis că nu o să mai fie la fel și promite că o să fie ok, că vrea relația cu mine și chestii de genul. Ok. Da, păi cred că primul pas e să scapi din această relație în care te afli, în care nu ar trebui să fii, dacă știi, dacă nu asta îți dorești. Și în al doilea rând, să vezi organic și încerci să respecti, uite, la fel cum mama ta ar trebui să respecte opinia și consimțământul tău în privința ce relație ar trebui să ai, la fel și tu trebuie să respecti chiar dacă ai sentimente pentru respectivul băiat, dacă nu, el spune că nu vrea să respecti asta și acum dacă tu ai în continuare și ai vrea să încerci și dacă el spune că ar vrea și el să încerce, de ce să nu încercați ceva? Păi asta m-am gândit și eu, da.
prietena mea cea mai bună spune că nu e ok cu colegul meu. Și de ce lași alți oameni din viața ta care n-au nicio legătură cu tine și maică ta sau prietena ta o să fie acolo în fiecare moment din relația voastră, o să stea în dulap și o să se uite la ce faceți? În ce fel contează ce ar crede ei? Contează ce crezi tu și ce simți tu. Ai într-adevăr dreptate, să știi. Pentru că ultima mea relație a fost distrusă de prietena mea cea mai bună, pentru că a zis că nu e ok pentru mine. Într-adevăr, adică nu a fost stricată pentru că a avut într-un fel dreptate. Acum nu spun că e rea ideea de a lua opinii externe din când în când, că uneori te îmbezi cu apă rece și nu știi ce faci. Da. Dar acum nici să se ajungă într-un punct în care tu să nu ai voie să faci nimic pentru că alți oameni îți spun ce ai voie sau ce n-ai voie să faci. Este oribil. Așa este. Da, și desparte și de maică ta să te desparți dacă poți. Oricum e plecată, deci n-am treabă. Nu stau cu ea 24/7. Un calificativ, te rog frumos, Otilia. 5 din 5. Mulțumesc și spor Mulțumesc că ai mult. nevoie. Seară bună, la revedere! La fel, pa, pa.